eu de amărât, cum e noaptea fără stele, așa și eu plin de jăli tinereța mea. Cum e noaptea întunecată, așa și eu câteodată tinereța mea. Să duc anii tinereță și să treci floarea vieță, așa răbit să duc, să mă bucur, nu apuc tinereța mea. Of, mă temă că o-i ajungi moș bătrân și asta așa plângi, întrebând printre suschini, Doamne, și-ai avut cu mine bătrâneța mea. A cui păcatele trag, stau singur-el pe prag, bătrâneța mea. Și de asta-s plin de jăli, ca și noaptea fără stele, că văd vremea cum îmi trece și n-am cu și mă petrece tinereța mea. Și mă temă când i-a fost dat să trăiesc tot supărat tinereța mea. Da, ceva într-adevăr predestinat. Și am venit la liceul de muzică, am făcut liceul de muzică. Culmea, la liceul de muzică, ca să fac liceul de muzică, am învățat instrumentul trombon. Deci nu am făcut canto. Nu mai spune. Da, am făcut 4 ani de trombon. După care... Dar nu ne prea trombonești. Ba, așa sunt eu modest, nu vreau să... Da, deci știi să stăpânești instrumentul. Bine, n-ai mai lucrat, pentru că se știe că la un instrument și tu știi mai bine decât mine. Până în 2019. Știi mai bine decât mine că cere un exercițiu permanent, un instrument. Și am făcut, în paralel, am făcut canto cu doamna profesoară Cojocaru, o mare profesoară din Botoșani. Am auzit despre profesor doamna. De canto, foarte, foarte bun profesor. Am auzit despre doamna și uite că te ajută. Acum înțeleg de ce pe parcursul vieții ai mai avut și alte provocări la care ai răspuns. Te ajută, sigur, atunci când studiezi într-un liceu de muzică un instrument, să înțelegi în ce constă totuși muzica interpretată. Muzica într-un liceu de muzică se pun bazele muzicii. Da. Și pe solfegiu, și pe teorie, și pe dictat muzical, și pe armonie. Cum ai ajuns la ansamblu? După ce am terminat liceul de muzică, am fost repartizat ca profesor suplinitor în învățământ. Și de 94 până în 97 am predat muzica, m-am reîntors în sat și am fost profesor de muzică suplinitor. Și am predat muzica în comuna Coțușca. 4 ore la Ghireni, 4 ore la Leuca și 10 ore la liceu la Coțușca. Și ziua de astăzi se întâmplă la fel, pentru că orele de muzică fiind mai puține, tu fiind tânăr și impetuos, ți-ai luat în serios această În acel moment, meserie. comuna Coțușca are o sală de spectacole foarte frumoasă. Și au fost pe acolo foarte multe orchestre de muzică populară, ansamblu artistic Ciprian Porumbescu, Rapsozii Botoșanilor, chiar și Dan Spătaru a dat spectacol în sala din Coțușca și venind maestru Cobâlă la Coțușca cu Rapsozii Botoșanilor, m-am prezentat la dumnealui și am spus: maestre, se organiza atunci topul tinerilor interpreți de muzică populară. De doamna Marinescu, de succes. Radio România București. Făcea topul tinerilor interpreți și m-am prezentat maestrului Cobâlă și am spus: maestru, uitați, eu am făcut liceul de muzică, vreau să mă prezint la topul tinerilor interpreți de muzică populară.
Și maestru spune, ia vină să te ascult, înainte de spectacol. Văzut el că am voce, că știu muzică, cunosc notele, am bazele muzicii puse, îmi spune să treci săptămâna viitoare pe la orchestră. Când am auzit, am și plecat. Vezi un alt noroc. Da. Deci, Dan, este destin și Dumnezeu lucrează prin oameni. Ți-a scos în cale oamenii potriviți, de când te-ai născut și până în zilele noastre. Da. Un om de o bunătate mai rară și de o cumsecădenie, cum așa este maestrul Cobâlă, mai rar. Maestrul Cobâlă nu a căutat cântăreți. El a căutat și a descoperit artiști. Deci este dirijorul care a descoperit artiști. Și umbla după artiști, nu după cântăreți. Și am ajuns la Rapsozi. În același timp făceam pregătire cu domnul profesor de la Operă Visarion, pentru că visul meu era să dau la conservator la Iași, canto, la Iași. Domnul Visarion la Opera Romană din Iași. Da. Și îl salutăm pe această cale. Nu-l mai salutăm pentru că este plecat. A plecat deja? Da. Îmi pare foarte rău. A plecat la cele veșnice, acum 2 ani de zile. Acum 2 ani de zile a plecat la cele veșnice. Și mulțumesc pentru că nu ne găsim, vezi, m-am întristat pentru că nu găsim de-a lungul vieții timp pentru întâlnirile importante. Mereu mi-am dorit și eu am trecut pe la domnia sa, am învățat să interpretez romanțe, era un om tezaur, foarte mulți interpreți tineri, dar într-adevăr trebuia să rezonez cu el că nu primea pe oricine la pregătire. Știu, și asta mi-a și spus. Da. Așa, și trebuie să ai acel ceva ca să ajungi în casa dumnealui și cum să faci spune, carismatic, o carismă tenace. Și el era un carismatic. Așa era este. un om extraordinar de vesel. Da. Și după aceea te-ai pregătit și m-am pregătit, dar din păcate au fost 30 pe un loc la conservator. Așa era. Și n-am luat, am fost picat la proba eliminatorie, pentru că acolo se pică cel mai Da, este o probă ușor. care nu poate fi contestată. Da. Și totuși aș vrea să văd cel care a luat acel concurs. Știi cine e? A intrat. Nu știu. Mai bine că nu știi. Așa. Aș vrea să văd ce a făcut în viața lui până în acest moment. Știi cum se spune, Dane? Curiozitatea a ucis pisica. Nu mai bine să nu știi, pentru că eu sunt curios. Parcursul tău a fost atât de frumos. Chiar aș vrea să mă întâlnesc cu acea persoană. Atunci vezi la cine ai pile. Nici nu știu cine a fost, am fost foarte supărat. Se poate întâmpla într-o bună zi. Am fost foarte supărat. Poate Dumnezeu într-o bună zi l-a duce pe scenă alături de mine. Se poate să ai o revelație, dar ce? Poate nici nu este interpret. Nu poate. Cine știe? Da. Și m-am supărat și am plecat în armată. Și armata ai făcut? Da, și am făcut armata la centru militar. Unde crezi tu? Nu știu. La Suceava. O, ce departe. La piață. De asta cunoști tu Suceava la pas. Păi am fost milităraș și duceam pentru cei care se recrutau în armată. La centru militar județean. Da. După care, la un an de zile, înainte de a termina armata, ca să vezi norocul omului, primesc un telefon la centru militar. Vine șeful de stat major și îmi spune: Doboș, ești chemat la telefon. Eu de aici, cine? Du-te ca să vezi. Cine crezi că era la capătul firului? Maestru Cobâlă. Da. Și îmi spune: când termine armata? Și am zis: maestru, mai am încă 2 săptămâni. După 2 săptămâni te aștept la Rapsozi. Dragă Dan Doboș, ceea ce numești tu noroc, ți-o spun eu, care acum privesc toate aceste lucruri de pe tușă și am o privire de ansamblu vis-a-vis de ceea ce înseamnă parcursul vieții tale. Ceea ce numești tu noroc este de fapt multă muncă și determinare. Pentru că... Și ambiție. Păi ambiție, sigur că da. Deci este determinarea aceasta care te-a făcut să-ți dorești. Deci tu ți-ai pus un țel, ai lăsat o impresie foarte plăcută, ai muncit, ai fost serios, ai fost ascultător, ți-ai dat maximum de potențial atunci când ai avut ocazia. Deci dacă ai ținut darurile tale în buzunar și nu ai făcut uz de ele, deci până la urmă Dumnezeu îți dă, dar nu-ți bagă în traistă. Și tu ai fost un om care ai știut să speculezi la modul pozitiv ocaziile care ți s-au dat în viață. De-aia te-a sunat maestru. I-a plăcut. În viață Dumnezeu probabil mi-a dat niște trenuri
Sigur că și da, eu sigur. am profitat de acele trenuri Ai fost ca prezent să în mă viața pot ta. urca în ele. Sigur, nu seamănă, nu. Da, ai fost determinat, ai muncit. Da, și din anul 1998, pe 28 aprilie, sunt solist profesionist cu acte în regulă al Orchestrei Populare Rapsozii Botoșani. O viață de om. Florii roșii din mac m-am născut copil sărac și-am crescut din greu muncind și cu inima plângând. Florii roșii din mac m-am născut copil sărac și-am crescut din greu muncind și cu inima plângând. Prin viață cu rău și ghini, că nu am noroc pe lumii. Prin viață cu rău și ghini, că nu am noroc pe lumii. Când m-am dus să învăț cartii, mă dădeau tăți la o partii și râdeau de haina mea că era ruptă și ră. Când m-am dus să învăț cartii, mă dădeau tăți la o partii și râdeau de haina mea că era ruptă și ră. Dar ne-o dat Dumnezeu minte și am mers tot înainte. Dar ne-o dat Dumnezeu minte și am mers tot înainte. Trăim greu și zicem lasă și ne-am strâns banii de o casă. Am sapat și-o temelie, poate ghinile o să vie. Trăim greu și zicem lasă și ne-am strâns banii de o casă. Am sapat și-o temelie, poate ghinile o să vie. Și-o venit neașteptată și încet m-am ridicat. Și-o venit neașteptată și încet m-am ridicat, mă. Azi am casă și copii și știu viața prețui. Și omul din jurul meu să-l ajut dacă-i la greu. Azi am casă și copii și știu viața prețui. Și omul din jurul meu să-l ajut dacă-i la greu. Că și eu mult am oftat, dar îs cel mai câștigat. Că am știut ce înseamnă viață și mai dulce ca dulceața. Că am știut ce înseamnă viața și mai dulce ca dulceața. Că muncind poți trăi ghini și să nu-ți bați joc de tine.
O viață de om și dacă ai adus discuția aici, nu putem să omitem și faptul că, uite, anii au trecut, ți-ai făcut ucenicia în mijlocul lor, deci din fragedă tinerețe ai învățat să fii artist, să te supui unui program într-o orchestră populară, profesionistă. Să știi că nu este ușor să fii solist profesionist. Sigur că nu este ușor. Nu este ușor. Este tot un soi de armată. Și aceasta. O armată frumoasă și plăcută. Și plăcută pentru cine e hărăzit să ducă acest program. Dar anii au trecut și iată o altă provocare care a ajuns la tine acum câțiva anișori. Noi știm că tu ești 13. Ești director, deci tu manageriezi în momentul de față această instituție de cultură frumoasă unde tu ai intrat de tânăr să câștigi cinstit o bucată de pâine albă. Să știi că mă mândresc să fiu manager al acestei prestigioase orchestre. Cum mă mândresc să l-am alături pe maestru Cobălă. Spune drept. E o responsabilitate, tu știai ce te așteaptă. Nu am acceptat din prima, dar s-a umblat mult ca să pot să te onora pe undeva, dar erai conștient de responsabilități. Da, nu este ușor. Nu este ușor să fii manager la o orchestră și nu este, în schimb, este o responsabilitate frumoasă, pentru că să ai alături de tine colegi dragi, să ai un dirijor care toată viața lui a descoperit artiști și a făcut ca ansamblul, ca orchestra populară să ajungă pe cele mai înalte culmi. Și zic că la pupitrul dirijoral al maestrului Cobâlă, orchestra Rapsozii Botoșanilor a atins apogeul. Și nu sunt cuvinte mari, sunt ce este realitatea. Da. Realitatea că maestru Cobâlă a fost cel care a dus orchestra pe cele mai înalte culmi. Cu maestru Cobâlă orchestra a fost și a colindat în toată lumea, inclusiv eu. Am fost în Emiratele Arabe cu orchestra Rapsozii Botoșanilor și mă mândresc, iarăși spun, mă mândresc cu colegii și să am cap de afiș la orchestră pe doamna cântecului popular bucovinean Sofia Vicoveanca și pe doamna cântecului popular moldovenesc Daniela Condorache. Excepțional, sigur. Știm cu toții că domniile lor colaborează cu mult drag și cu abnegație și, iată, neobosite, mereu și mereu ne încântă și ne umplu de farmec și de respect aceste mari interprete și este un merit al orchestrei că au știut să țină aproape oameni atât de valoroși. Și trișieri și o floare de soc, să nu vă puneți cu mine când mă duc la joc. Că iutica chiperiu când mă învârtesc, jocul foafica îmi place, cu el mă fălesc. Când oi fi prima la tăti câte voi le știți, dar la foafică spune să nu vă îndoiți. Nu le știu pe tătea fa și câte-s pe pământ, dar la joc nu am păreche, nu vă zic mai mult. Hai la foafică flăcăi, mă! Îi joc și pentru voi! Narișine să mă poarte așa, să mă joace și pe mine după cum aș vrea. N-am pușine ca să joc și eu, să mă joace mult și ghine după placul meu. Câți tânără și pot să mă învârtesc, numai că nu am noroc ca să mă pornesc. Chempi unul, chempi altul, vai de m-ar lua. Hei, oada prâncantă, satul nu poate juca. Hei, din înca și dițășor, hei, te știu eu de dichișor. Și pe lut și pe pădele, tot de un anin, că zboară tălpile mele ca și fluturii. Când înainte, când apoi, când încălicat, tățenii râd așa joc când l-am învățat. Ghițușor mă joacă în loc, va fi ca în doi, de-ar fi altul mai cu foc, n-aș da înapoi. Ghițușor m-am bârtit roată ca și pe la brut, eu mă lăs în joc purtată ca tu să te vând. Hei, joacă, joacă, ghițușor, hei, juca flăcăilor, bă!
joacă ghițășor, ia ca zorile se îngânănie în unison. Îi sub mână pe la spate și o bataie în loc. Hei, asta-i fata care poate și prima la joc. Nu mă las cu una, două, cum alți ar vrea. Nu vă fac în șut de bou, îmi fac voia mea. Ăsta-i jocul foarte ca de la Ștefănești. Ghițășor, nu te lasa, hai și să trăiești, bă! Hai cu foarte ca pe lat. Hai cu și care n-o jucat. Hai cu foarte ca ușor. Hai și eu cu ghițășor să vă fiu de ajutor. Ne-am adunat la flămânzi prin joc în sat, de prin fetele aici vin până familii din. Ne-am adunat la flămânzi prin joc în sat, de prin fetele aici vin din mână să țin. Că așelea tinerele și așelea mai bătrânele, îți cu părul cheaptanat, gata-ți de jucat. Îți cu părul cheaptanat și îți gata de jucat. Soarele sus, femeile joc s-o dus și-o lăsat bărați acasă să vedem și-are să iasă. Soarele sus, femeile joc s-o dus și-o lăsat bărați acasă, dar nici nu le pasă. Câtele năi pe fus, atâtea ar și dispus, atâtea ar și dispus, și că nu-i de ajuns. Câtele năi pe fus, atâtea ar și dispus. Jocul e-n doi, vai de mine, ba de hăi, hai da și tu lângă noi, că-i joc și din flăcăi. Jocul e-n doi, hai da și tu lângă noi, că-i joc și din flăcăi, măi bădiță, măi. Și n-o cruța pe mândra, cât s-o ie altcineva, cât s-o ie altcineva, și te-ai supăra. Cât s-o ie altcineva, și tare te-ai supăra. Nu supărat, că deoparte eu n-am stat, toată ziua am jucat și mândra ne-am alintat. Nu supărat, toată ziua am jucat și mândra ne-am alintat până s-o însarat. Și-am jucat aici cu tăță, n-am razat, m-am stârput